Bine ați venit, dragilor din Zodia Vărsător, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru perioada cuprinsă între 3 până pe 9 august. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodiac Vărsător, această lectură este de asemenea și pentru voi. Îmi cer scuze. Desigur, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Și desigur, înainte de a începe, vreau să le mulțumesc tuturor celor care sunteți deja aici alături de mine și care mă susțineți prin fiecare like, fiecare comentariu, fiecare gest interesant aici, imediat, fiecare gest de apreciere care vine din partea voastră, așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Dacă sunteți noi pe acest canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă și abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Este foarte interesant, am aici multe energii. Se pare că este ceva aici se clarifică, e o energie tare bună. E o energie tare bună care chiar vă simțiți așa că parcă vă dă forță, vă reîntinerește, vă simțiți protejați și în același timp, nu știu dacă experiența voastră sau capacitatea voastră naturală de a vindeca, de a activa această vindecare vă susține atât emoțional cât și energetic. E ceva așa, un mesaj mai mult decât niște energii pe care acest oracol al călătorului sacru a vrut să mi-l transmit. Dar acum, haideți să vedem care este energia generală pentru voi, dragilor din Vărsători. Există o conexiune foarte puternică din cărțile trecute, din punct de vedere spiritual. Le voi lăsa așa pentru că nu întâmplător, uitați-vă, indiferent cum aș da, tot îmi ies câte 3. Deci, avem așa, sunteți singura zodie la care efectiv insistă pe mai multe cărți. Aici avem alegerea unei ipoteci, avem răspunde la chemare și călători de drum. Se pare că totul este posibil, dacă o luăm, chiar o putem face, ne iese o propoziție interesantă, o frază interesantă, totul este posibil, este timpul acum, pentru că suportul, sprijinul este în jurul tău. Energia voastră nu este una întâmplătoare și sunteți într-un punct de alegere, aveți mai multe direcții posibil, vedeți opțiunile mult mai clar, dar cumva, logic, nu? Trebuie să și decizi, puterea stă la voi. Voi alegeți direcția, așa că se pare că nu mai vreți să amânați, nu vreți să vă mai limitați, vreți să mergeți pe acel drum de care voi vă simțiți atrași cel mai mult, care nu întotdeauna este și cel mai sigur. Un moment de decizie bruscă în care vreți să acționați, în care vreți să treceți la fapte, o acțiune imediată, parcă nici momentul nu vă mai ajută să amânați. De ce? Pentru că aveți direcția foarte clară în minte. Voi veți primi un semnal. Veți primi un anumit semnal, o informație și vă dați seama, dacă nu acționez acum, pierd trenul, sau dacă nu acționez acum, nu se știe când o să mai am șansa asta. În același timp, prieten de drum, să-i spunem așa, amic de drum, tovarăș de drum, primești și un sprijin.
primi și un sprijin posibil să apară oamenii potriviți la locul potrivit. Acum, dat fiind și cele 4 cărți care mi-au căzut aleatoriu în timp ce amestecam cărțile, trebuie să vă spun că e posibil. Acolo apare foarte mult partea asta spirituală, da? Legat de credință, de divinitate, da? De univers. Și tind să cred că veți avea în această săptămână ocazia și din punctul ăsta de vedere să vă apară oamenii potriviți exact în momentele în care poate nici voi nu v-ați fi așteptat să primiți ajutor sau sprijin. Cu siguranță, poate cel puțin unora dintre voi vi s-a întâmplat de-a lungul vieții să fiți într-o situație extremă sau nu neapărat extremă, într-o anumită situație și să apară o persoană necunoscută care vă ajută și după care dispare pur și simplu. Nu vă mai întâlniți cu acea persoană poate niciodată. Mie personal mi s-a întâmplat și nu numai odată. Oamenii erau vorbă la noi, Dumnezeu lucrează prin oameni și atunci când am avut cea mai mare nevoie a apărut într-adevăr cineva care m-a sprijinit sau m-a învățat ce trebuie să fac și după care nu ne-am mai întâlnit niciodată. Cam ceva de genul ăsta ar putea fi și în această săptămână. Hai să vedem ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Vărsător în săptămâna 3-9 august, îmi cer scuze. Deci, săptămâna 3 până pe 9 august. Rămân efectiv fără salivă. Este un aer atât de uscat. Haideți să vedem ce avem. Și avem un 9 de spade, un 7 de monede, arcanul major turnul, 8 de monede, surpriza săptămânii. Ia să vedem. Pe partea relației aici s-ar putea să fie un pic de furtună. Clarificăm 9 de spade pentru dragii mei din Vărsător, săptămâna 3-9 august. Clarificăm 9 de spade, te rog. Clarificăm 7 de monede. Interesant. Clarificăm turnul. Clarificăm 8 de monede. Ce avem noi aici? Și clarificăm surpriza săptămânii. Bun. Haideți să vedem. Pe partea muncii avem un 9 de spade. De unde vine el? De la împărăteasa. Zodia Taur poate vă spune ceva. E ceva care vă provoacă foarte multă anxietate, foarte multă teamă, griji. Dragilor, mai ales și care aveți poate ascendent pe Zodia Taur, e aici o situație legată de muncă în care voi ați investit suflet, ați investit energie sau de ce nu chiar speranță. În general, împărăteasa nu ne vorbește de creștere, de creativitate, de abundență, da? De dorința asta de a face ceva să se dezvolte. Cum vorbim de muncă, eu aș tinde să cred că e vorba de un proiect, de o idee, de un loc de muncă în care voi chiar vreți să vedeți rezultate, vreți să aveți stabilitate. Totuși apare acest 9 de spade din această energie. E ca și cum ai zice, cu cât îți dorești mai mult ca lucrurile să iasă bine, parcă cu atât apare teama, dar dacă ceva nu va merge cum trebuie. Da? E ca și cum
Nu știu, e gândirea asta, îmi doresc să cresc, îmi doresc să-mi iasă bine, dar tocmai pentru că îți dorești atât de mult, ajungi la un moment dat să te și îngrijorezi prea mult. E o presiune aici legată de anumite responsabilități, poate la locul de muncă, de rezultate, de faptul că voi simțiți că trebuie să aveți grijă poate de prea multe lucruri, pentru că totuși aici avem generozitate, avem și implicare. Iar nouăle de spade arată că uneori această implicare la voi se transformă în stres. În stres și în tot felul de gânduri repetate, așa. Nu o luați neapărat ca ceva rău. E pur și simplu mentalul vostru care e destul de dezbuciumat, să spun așa. De ce? Pentru că arată frici, arată scenarii pe care vi le faceți voi în mintea voastră, dar nu neapărat, dom'le, asta e realitatea. Da? Nu o văd așa. La voi există, clar, există potențial de creștere pe partea profesională, să vă meargă și vouă bine, dar voi sunteți atât de preocupați să protejați ceva sau să faceți ceva să meargă și mai bine, încât nu mai vedeți, stai mă, că eu mai și realizez ceva. Adică lucrurile, e mai mult o agitație mentală. Pe partea bănuților. Pe partea bănuților avem un 7 de monede. Un 7 de monede care îmi vorbește de situații în care voi ați investit niște bănuți. Și nu doar bănuți, ci și muncă, energie. De unde provine? De la împăratul de data aceasta, zodia Berbec, și un as de monede. Tind să cred, orică ați primit vreo ofertă, vi s-a deschis o ofertă tare bună pe partea asta banilor, o propunere, o ceva, o portiță importantă, dar care va da rezultate un pic mai târziu, va trebui să aveți un pic de răbdare. Dar este ceva concret, e un început financiar, e o resursă care în timp chiar poate crește. Dar totuși încă e nevoie de timp, da? E nevoie de timp, dar în același timp și de o administrare foarte atentă a banilor. Tind să cred în mod particular și mai special, așa că e vorba de o investiție, de niște bani pe care voi vreți să-i bagați în ceva. Că e în proiect, că e o muncă pe care o începeți acum recent, o decizie financiară pe care se pare că o gândiți destul de bine, dar rezultatele nu sunt încă pe deplin vizibile în această săptămână. Că voi, mai ales și care aveți și ascendent pe Berbec, cu atât mai mult, voi aveți capacitatea să gestionați bine situația. Asul ăsta de monede vorbește de potențial real, dar 7 de monede zice, da, ai plantat, e ca și cum ți-ar zice ca în agricultură, ai plantat o sămânță bună, dar acum trebuie să-i dai timp să crească. Ei, și ajungem la cei care vă aflați într-o relație. Avem turnul. De unde vine el? De la un 9 de bâte. La voi, dragilor, se pare că relația voastră era de ceva timp, era destul de tensionată. Nu știu dacă voi, unul din voi, asta e clar, sau poate chiar amândoi, dar nu prea cred amândoi, unul dintre voi tot a încercat. Tot a încercat să aibă răbdare, să obțină această armonie în relația voastră, să depășiți toate aceste tensiuni, toate aceste dificultăți, da? Acum, poate că unii dintre voi chiar v-ați închis în voi, în acest proces, doar că ceva se va întâmpla în această săptămână care va schimba complet peisajul în relația voastră. Turnul nu trebuie perceput ca ceva neapărat rău. Chiar dacă
el de obicei atunci când vine aduce frustrări, dezamăgiri, supărare, chiar și în unele cazuri despărțire, asta țin foarte mult de fiecare om în parte. Dar el vine pentru modalitatea aia în care un părinte, vedeți-l așa, Universul, Dumnezeu, Divinitatea, în momentul în care vede că unul din copii merge din greșeală în greșeală, pe anumite criterii, la un moment dat își dă seama, trebuie să-l corectez pentru că direcția în care merge nu e aia care trebuie. Și atunci apare acest turn. Ce face părintele? Mai te zguduie un pic, te scutură un pic, ei, ce faci? Nu e bine. De asta spun, nu trebuie văzut turnul neapărat doar ca pe ceva foarte negativ. Noi îl percepem negativ, de ce? Pentru că contravine cu așteptările noastre. Nu ne convine atunci când se întâmplă acest lucru. Așa e și aici. Avem posibil ori vreo ceartă mai puternică, ori vreo revelație importantă, ori aflarea vreunui adevăr ascuns, ori pur și simplu relația, să știți că brusc intră într-o criză, să zicem așa, care vă obligă atât pe voi cât și pe partenerii voștri ori să schimbați modul în care funcționează relația voastră, ori pur și simplu lucrurile se pot încheia destul de brusc. Pentru că aici, din câte văd eu aici, cineva a tras ca relația să funcționeze. Și aici va fi de ajuns decât o scânteie. Acum, avem un 8 de monede pentru cei singuri. Ia să vedem. 8 de monede. La cei singuri aș zice că sunteți într-o perioadă în care vreți mai întâi de toate să vă puneți pe picioare. Înainte de a începe o relație, să investiți așa în voi și în viitorul vostru până la urmă. De unde provine această energie? De la un 4 de cupe, luna și un cavaler de spade. Avem zodia Pește aici și aici foarte bine ați putea să fiți voi. De ce? Acest 4 de cupe, cred că recent, posibil sau cu ceva timp în urmă, cel puțin să fie și dintr-o relație unde voi nu vă mai regăseați sub nicio formă. Intraserăți așa ca într-un con de umbră și lucrurile parcă nu mai funcționau, vă lipseați, pur și simplu lipsiți de interes, parcă totul devenise plictisitor, a început să apară poate și o lipsă de atracție între voi, lucru care a dus la o distanțare, să-i spunem așa, cu luna aici, sau poate mai degrabă aș spune ați idealizat o anumită persoană din viața voastră, i-ați dat niște calități pe care din păcate e posibil să nu le fi avut. Acest lucru a dus la acest cavaler de spade, gândul vostru, domne, ori ați renunțat să vă mai implicați foarte rapid în relații, fără să le cunoașteți, ori pur și simplu voi n-ați mai avut răbdare. Iar impulsivitatea emoțională a ieșit la suprafață, lucru care a dus la acest 8 de monede. Adică un interes mult mai mare pe profesie, pe bani și mai puțin pe întemeierea unei noi relații. Adică de unde atâta răbdare? Exact pe acest criteriu. Nu mai am răbdare, nu... Poate și gândirea sa pragmatică, am o singură viață, așa nu merge. Și se pare că ați renunțat și acum vă canalizați atenția mai mult pe independizarea voastră atât profesională cât și material. Surpriza săptămânii, ce să vezi, vine exact cu un 4 de cupe
De unde provine el? De la o regină de cupe, zodii de apă, rac, pești sau scorpion. Interesant, nu? Dragilor, ori o informație, ori o persoană pe voi vă va face să reevaluați o anumită persoană sau un anumit lucru sau o anumită situație. Cam despre asta este vorba cu surpriza săptămânii. Acest 4 de cupe. Cineva va insista. Cineva va insista la voi cu ceva. Dar cred că și pe voi o să vă mire la un moment dat. Dar nu mai vreau. Deci nu mai vreau și nu mai vreau, pur și simplu. Cu 4 de cupe. Acum, de asemenea, mai putem vorbi și de situația, nu o văd foarte veridică, dar asta nu înseamnă că nu ar putea exista, în care voi să fiți cei care aveți poate lună, Venus sau chiar ascendent în zodie de apă, voi să fiți, știi, uite, hai să facem să meargă, hai să facem, să veniți voi cu o propunere, nu știu, pe orice domeniu al vieții. Și din păcate cu 4 ăsta de cupe să aveți surpriza că există o detașare. Există o detașare. Sau, desigur, mai putem vorbi, cum am mai spus, de reevaluare. Hai, lasă, o să mă mai gândesc. Vă pune pe gând ceva. Și încercați să găsiți modalități de soluționare. Mult pe planul sentimental, asta da. Se pune accent. Haideți să vedem mesajul îngerilor pentru voi, dragii mei din Vărsător, săptămâna 3-9 august. Ia să vedem. Și avem așa, legea atracției, fiecare gând este o investiție care îți proporționează răspunsuri imediate, așa că investește într-o formă ingenioasă, ai puterea să alegi, să-ți alegi propriile gânduri, să le aliniezi cu iubire, cu pace și cu armonie. Dacă nu ne vei cere, noi îți vom sincroniza aceste gânduri cu vibrațiile cele mai înalte. V-am spus, apare această conexiune foarte spirituală. Acum, cei care sunteți, indiferent de credința pe care o aveți, se pare că aici vorbim și de legea atracției. Ai grijă ce gândești, ai grijă ce îți dorești, că s-ar putea să se întâmple. Da? Gândiți pozitiv, pentru că ceea ce emanați în univers, aia veți atrage. Acum, este timpul să ierți o situație care îți aduce șansa de a crește, de a te purifica și de a te desprinde de gânduri, de obiceiuri negative. Încearcă să vezi lumina interioară și virtuțile celorlalți. Noi îți transmitem pace, compasiune, pentru ca toate acele gânduri și sentimente care îți fac rău să plece de lângă tine. Ideea este de a vă ierta și pe voi, dar și cei care poate la un moment dat v-au greșit. De ce? Pentru că cu fiecare zi în care vă umpleți sufletul și mintea cu uite ce mi-a făcut nenorocitul, nenorocita aia, mamă și vai, și alea sunt energii negative care nu fac altceva decât să vă apese și atunci nu, ideal ar fi ca aceste lucruri să le lăsați să treacă, chiar și vis-a-vis de voi, dacă simțiți nevoia să vă iertați pe voi, suntem sortiți greșelii și la un moment dat trebuie să avem milă și de noi. Și mai avem un mesaj, o schimbare de direcție, ceea ce se va întâmpla sau ceea ce vei primi este fructul voinței tale recente de a-ți deschide inima către iubire și către sfaturile noastre divine. De acum înainte nu trebuie să te mai preocupi, pentru că vei fi în siguranță, continuă pe acest drum și vei obține ceea ce îți dorești atât de mult. Asta e clar, apare o schimbare de direcție
Apar niște rezultate, dar desigur nu uitați să fiți buni, nu uitați cu voi. Bineînțeles, păstrând niște limite sănătoase, că nimeni nu spune, domne, bun, ți-am întors un obraz, l-am dat și pe ălalt, nu am mai mult, 2 am. 2 obraji nu mai pot mai mult de atât. Asta înseamnă să pui limite sănătoase. În tot cazul, încercați să vă debarasați de toate gândurile negre care vă apasă, pentru că într-o stare de stres continuu e foarte greu sau chiar imposibil să poți să iei cele mai bune decizii și să faci cele mai bune alegeri. Bun, dragii mei, cam aceasta este lectura pentru voi pentru această primă săptămână întreagă de august. Eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine și până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și desigur să lăsați ca pacea, credința, liniștea, iubirea să vă însoțească la fiecare pas.